Asta e sunetul de India. Și ăsta vrea să-mi fure, vedeți? Umbla în geantă aici. Hoțu. A fost capitală în perioada britanică și chiar al doilea cel mai mare oraș din Imperiul Britanic după Londra. Imaginați-vă, și acum e unul dintre cele mai dens populate orașe din lume. A fost laureată a Premiului Nobel pentru Pace. Spuneți-mi, dragilor, de când ați mai scris sau primit o carte poștală? V-ar plăcea să primiți una de peste mări și țări? Cum eu călătoresc de mai bine de 10 ani cu autostopul prin lumea largă, mi-a venit această idee și puteți primi chiar voi o carte poștală personalizată. Nu trebuie decât să îmi lăsați un mesaj pe rețelele de socializare, mă puteți contacta pe Instagram, pe Facebook, să-mi lăsați datele voastre, adresa, mă puteți susține pe Patreon, pe Revolut, pe PayPal, las în descriere linkurile de la toate aceste site-uri și mulțumesc pe această cale celor care mă susțin până acum, care susțin călătoria lui Smiley Traveler. Mersi și aștept mesajele voastre. Prima cursă pe ziua de azi, dragilor, cu un jurnalist și am fost invitat la o prăjiturică, de fapt un desert, ceva dulce. Hello. So you're a journalist, your name is? Sanju Sen. Sanju, and we're trying something sweet. Sweets. It's very good. Do you know? Very famous in India. How is it called? This one. Malai Rabdi. Ah, Malai Rabdi. Rabdi. This is called Rabdi. So good. Thank you so much. Thank you. Chiar foarte bun. Am intrat în West Bengal, dragilor, cu ce? Cu camionul! Aici cu fratele meu. Băi, animat! Am schimbat vreo 2 camioane, vreo 2 mașini mici. Și acum e una din ultimele curse, ușor mă apropii de gazda mea. M-am îndepărtat de la șoseaua principală, de la autostradă, ca să ajung undeva pe lângă Sauri, se numește localitatea. Prima basculantă am luat-o din India. Nu e un camion propriu-zis, nu știu dacă e încărcată cu cărbune, dar cu 2 simpatici. Thank you, brothers. E amuzant să treci prin sate pe unde n-a trecut niciun turist, să vezi cum se uită lumea așa la tine. Aici se vorbește bengali. În română cred că e bengaleză. Unii nici nu răspund la sală de cât de hipnotizați sunt de prezența mea. Următoarea localitate ar trebui să fie destinația finală pe ziua de azi. Mai sunt 9 km. Un pic și se întunecă. Am ajuns, dragilor, m-a prins noaptea, am mai schimbat un camion, dar în cele din urmă, cu bine, am ajuns în casa gazdei mele. So here's Ankit, my lovely host from the village. It's Amua. So it's part of the West Bengal, part of India. No, but the town, the city? Saitya. Yeah, on the banks of the river? Mayuraki. Its meaning is, what is called? Mayuraki means eye of peacock. Eye of peacock? Wow, in Bengali language. Yeah. Wow, I really like... It's not Bengali, it's Mayuraki. It's kind of Sanskrit, Hindi, like mix is. Yeah, most of the roots coming from Sanskrit. I really like etymologies and all these words. Actually, what we are doing now is packing spices. I heard a very nice story that from generation to generation, his family
It's not only we are not doing only spices. We are But mainly, like this mainly is... spices and in business. Okay. Because you told me your family name, your surname actually means... Datta One my of the surname. professions. Yeah. But we also said like deeply that Gandhabine. Gandhabine means who doing spice business of spices. Because from here, the Silk Road and Yeah. the Spice Road started actually at China, India, this area. And, yeah, And so, also in Kolkata and also Dhaka before partition also the areas. so amazing thing that hundreds of years, maybe your Actually we have also one like postcard. Yeah. Is 1913 we have. I see is my father. Wait. My grandpa's grandpa. Whoa, so your Is grandfather's grandfather means like grandfather. Sobheswar Datta. His name is Sobheswar Datta, and I have proof that he is from like here because the postcard come from Hooghly, is nearby Kolkata to Saintia, All right. and what right in there is kola. Kola means banana. 90 is some amount like 90 Toms. toms. Tons, yeah. Toms. So he was Ton, selling bananas. Bananas in wholesale. Oh, It's really good. wow. Like I really interested in history in my Me too, actually. I'm not interested in history what others say, but I'm too. But I'm more curious about it. Because now my auntie who has the family tree Yeah. somehow passed to me. So I also see before I think that we are only the family in Saintia, but when I Made some research? mostly is from the close relatives and almost no. father generation So cross interesting, yeah. marriage and also. And all these jars are with spices. Miroasea Crăciun, dragilor. Aici sunt puișoare, scorțișoară și de asemenea cardamon, deci în pliculețe. Ei le vând pentru a condimenta biryani. Biryani este o mâncare, un orez cu cărniță sau fără, dar și cu condimente. Se poate pune chiar și în ceai. Good. Thank you so much for the stories. And of course, I'm so grateful being here and for accepting my request and happy to meet you. I also want to I actually use Couchsurfing and all the travel journey for meet. That's And I also what is called. I'm not able to say thankful because thankful is something is very what is called. Meaningful. It's very narrow. A thankful is it's beyond thankful. I like this. I use grateful. I'm grateful. Yeah. I'm also grateful to you guys for subscribing, for any message you leave on my social media accounts. So, see you later! Toată lumea participă aici la business-ul familiei. Avem, cum v-am spus, scorțișoară, cuișoare și cardamom. Și aici mei. Nu, semințe de mac. Poppy seed, right? It looks like a calendar. Yeah. Exactly. Yeah, January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. 12. Oh, ceai. Cumin de asemenea. It's called Gira. Jire or Jira. Am făcut pachetele și acum mergem la piață să le livrăm. Facem livrarea la primul magazin. De asemenea și Susan am văzut. Uitați ce frumos arată magazinaș.
The biscuit shop. It's called bakery shop almost. So no- But 20 or 25. 2 rupees? No, you count. So it's 10. It's 2 rupees. Yeah. So it's 10 here. Yeah, 10. Yeah. Acum facem o plimbărică de noapte, am ajuns la gară și toate aceste camioane așteaptă să fie încărcate cu orez. Train loaded rice Yeah. from local. And they Or unload. unloaded cement, other urea things. natural pesticide, not chemical pesticide. Aha, ok. Both happen. Așadar, trenurile vin încărcate cu diferite produse, cu ciment, pesticide și vor fi încărcate cu orez, transportate de camioane din zonă, căci Bengalul de Vest și, în mod special, zona aceasta este faimoasă pentru Place name is orez. Bardhaman. Bardaman, Called bucket. the bucket of rice. Bucket of rice. O găleata cu orez a Indiei. Și ultima livrare, am mai făcut câteva între timp. S-a lăsat noaptea peste sat. Căței deja dorm și noi cât de curând. Pe mâine dimineață. Breakfast time. Same roti we ate yesterday, right? Yeah. Mergem cu sora lui Anchit la universitate, o lăsăm pe acolo, ne mai întâlnim cu studenții, mai facem rost de un subscriber 2 și o pornim spre Kolkata. Am prins o cursă cam greu, pe aici sunt pe autostradă, dar prea puține mașini trec. A oprit un camion, bineînțeles. Danieva, thank you. Ar trebui să văd un pic de bengali, dar tot așa se zice, mulțumesc. Asta e autostradă națională. Și paralel cu trenul, cam porumb. My last ride today directly to Kolkata with Saurav. I'm so grateful for the lift. Actually, he's a traveler as well, and it's so nice to share some stories and experiences on the longest or one of the longest highways in India. It connects Delhi with Kolkata, right? And yeah, I found out that actually is for some economical reasons. Industrial corridor. Industrial, yeah. Good. See you later, guys. Hey guys, I want to introduce you to Raktim, my couchsurfing host. We are now enjoying a typical Bengali breakfast. And what is it exactly? How is it called? It's called kochuri and flatbread. Kochuri. Yes. Kochuri with, like it's plain, right? Yeah, the curry made by the potato. Potato and some lentils, I think. Yes. Neața, dragilor, nu sunt într-un parc național, sunt într-un cartier al Calcutei unde sunt găzduit și nu știu dacă e de la ploaie sau chiar e un iaz, un lac așa între blocuri, minunat. E mult mai curat, se aude Kolkata față de Delhi, așadar haideți să vedem cu ochii noștri, de fapt cu ai... Asta e sunetul de India și de Nepal totodată. Haideți să explorăm orașul, să vedem cât o să pot din cauza ploii. Dar uitați ce frumos aici! No, clar e inundație. Și e servit în astfel de
mici vase, ceai cu biscuite. O fi autobuzul meu. Ce frumos arată autobuzul, arată ca unul normal, oameni îmbrăcați colorat, care se duc la serviciu când am venit azi noapte. Nu. A fost cel mai aglomerat autobuz de care am avut parte. Lumea merge la serviciu acum. Ușor, ușor se va umple. Nu mai văzusem niciodată o vară fără niciun pic de spațiu. Toate erau ocupate de mâini. Imaginați-vă câtă lume poate intra într-un autobuz. Am supraviețuit autobuzului, am ajuns în centru orașului Kolkata sau Calcuta. A revenit la denumirea inițială de după ocupația britanică. Englezii nu puteau să pronunțe Kolkata, nu știu de ce, și au zis Calcuta. Suntem în cel mai mare și important oraș din nord-estul Indiei, economic, industrial, cultural, e și port. A fost capitală în perioada britanică și chiar al doilea cel mai mare oraș din Imperiul Britanic după Londra. Imaginați-vă, și acum e unul dintre cele mai dens populate orașe din lume, bineînțeles și din India. Este considerată capitala culturală a țării. Vom vedea multă arhitectură imperială, britanică, foarte multe clădiri vechi. Cultural, etnic, orașul este foarte divers. A existat comunitate de armeni, de evrei, grupuri de diferite religii. Sunt atât hinduși cât și musulmani. A existat o mare migrație, un exod al hindușilor veniți din Bengal după partiția din 47, când Pakistanul a căpătat independență, iar Bangladeshul la vremea respectivă a făcut parte din Pakistan. Exista Pakistanul de vest și Pakistanul de est, iar ulterior Bangladeshul prin 71 a devenit stat independent, dar hindușii au suferit un genocid, au fost persecutați, omorâți și mulți dintre ei au venit în Bengalul de vest din India. Lingvistic, cultural sunt cam aceeași nație, cei de aici și cei din Bangladesh. Chiar gazda mea mi-a spus că străbunicii lui s-au născut pe teritoriul Bangladeshului de astăzi. Avem aici una dintre cele mai cunoscute obiective turistice din Calcuta, Victoria's Hall. Britanicii și-au permis să-și compare imperiul cu cel roman. Aici e strada busturilor marilor împărați romani, ce trece pe sub arcul lui Edward al VII-lea până la memorialul reginei Victoria. Parcul abundă de păsări și veverițe. Și cu siguranță lagul nu e unul inundat. Memorialul reginei Victoria a fost terminat în 1921, este construit din marmură și este cel mai mare monument din lume dedicat unui monarh. Lordul Curzon, vicerege al Indiei, a cărui statuie se află în fața memorialului, a fost cel care a venit cu ideea construirii unui monument închinat reginei sale. St. Paul's Cathedral, catedrala anglicană Sfântul Pavel. Construită în 1847, este cea mai mare biserică din Kolkata și totodată prima catedrală construită de britanici în afara arhipelagului britanic. Impresionează nu doar prin mărime, dar și prin stilul arhitectural gotic. Biserica Sfântul Ion, fostă catedrală înainte de Sfântul Pavel, este una din primele clădiri construite de britanici și a treia cea mai veche biserică din Kolkata.
Nu există numai biserici anglicane, ci și catolice. Aici este Biserica Sfântului Toma, cel care a creștinat India. Că tot am vorbit de catolicism, Calcuta este un oraș celebru și pentru Maica Tereza de Calcuta, canonizată chiar de Biserica Catolică, a devenit sfântă, este probabil cea mai celebră măicuță din lume. Asta dacă nu luăm în calcul, nu știu, măicuța porno de la emisiune de scandal sau măicuța din filmele de groază. Ea a făcut mult bine, s-a implicat în foarte multe acțiuni de caritate, de voluntariat, a înființat o congregație de măicuțe care a fost implicată și încă este în ajutorarea orfanilor, copiilor fără educație, cei suferiți de tuberculoză, de sida, de lepră și așa mai departe. Aici, în Calcuta, este și casa ei și numele congregației este Missionaries of Charity, misionarii carității. Și uitați, o măicuță chiar trece pe lângă mine. Aici se află și camera, unde a locuit mai bine de 40 de ani. Ea este albaneză, de fapt, și s-a născut la Skopje. Chiar i-am vizitat casa natală. Pe vremea aceea făcea parte din Imperiul Otoman. Aici se află și mormântul ei. A murit în 1997, la vârsta de 87 de ani. Cariera ei de măicuță a culminat prin anii 90, când a fost laureată a Premiului Nobel pentru Pace. Și nu departe se află o moschee. Asta e fascinant. Am tot zis-o, dar sunt foarte impresionat de diversitatea etnică și religioasă din India, unde dacă politicul n-ar fi implicat, creștinii, musulmanii, hindușii, budiștii, sikh pot trăi bine mersi în comuniune. Scuzați că mănânc cocos. Da, ați văzut bine, era un cap de vițel în India, dar suntem în cartierul musulman și e ce-i drept o populație predominant musulmană în Bengalul de Vest. Cei din... Hello, hello! Cei mai mulți bengalezi, ca și cei din Bangladesh, sunt predominant musulmani. În cartierul musulman, am trecut, te văd eu la un cartier predominant hindus. Văd temple, magazine, standuri, tarabe cu ofrande, cu arome, bețișoare. Wow, peste ce am dat! Ce templu impresionant! Wow, un templu hindus, nu știu dacă o fi copie după un templu faimos, dar chiar arată impresionant.
Am ajuns și în cartierul chinezesc. Kolkata mi-aduce aminte cumva de Karachi, cel mai mare oraș din Pakistan. Tot așa, un oraș cosmopolit, lume de peste tot, multe limbi, multă diversitate. Îmi place, chiar îmi place. Toate templele și restaurantele sunt închise și n-am văzut picior de chinezi. Probabil a fost faimos cartierul pe vremea britanicilor. Acum și-a pierdut total din farmec. Există 3 sinagogi în Calcuta. Aceasta a fost construită în 1856 și sunt mai puțin de 30 de evrei în ziua de azi în Calcuta. O altă sinagogă, Magen David. Old Mission Church, biserica Vechi Misiuni, cea mai veche biserică construită în 1770. Din păcate, astăzi nu se vizitează. Bustul Indirei Gandhi, eu am crezut că are vreo legătură cu Mahatma Gandhi, e o simplă coincidență de nume. Este de fapt fiica primului prim-ministru al Indiei, Nehru, cel care a luptat pentru independență. A fost unul din oamenii importanți ai mișcării naționaliste de eliberare de sub ocupația britanică. Ea a fost al 3-lea prim-ministru al Indiei, numită și femeia de fier. A avut vreo 2 mandate și este prima femeie care a luat acest post și totodată singura din istoria Indiei până în acest moment. Fiul ei, de asemenea, a devenit prim-ministru. Afaceri de familie. Când te gândești la piața de flori, te gândești la Olanda sau și la noi, la o piață unde te duci să cumperi flori pentru cineva drag, pentru iubită, pentru mama. Aici, în schimb, florile se oferă ca ofrandă la templu. Vorbim de hinduși. Ia uitați cum arată o piață de flori. Aici, lângă calea ferată. Ce faci cu aia? Ce vrei să faci? Să furi? Fii atent că te filmez. Deci ăsta vrea să-mi fure, vedeți? Umbla în geantă aici. Hoțu. Al naibii. Uite, era cu mâna așa, uite, cu mâna acolo la mine. Și în spate avem un pod vechi, construit, bineînțeles, de britanici. Ce vibe de anii 70 cu taxiurile astea galbene.
casele din bambus, dragilor. E securitatea pe aici, respectă normele occidentale, fără cască, nu foarte stabile. A famous onion seller. Yes, the famous onion. Okay, have a nice day. Vezi, Bengal și Calcuta sunt renumite pentru deserturi, pentru dulciuri. Ia zahărul, neamule, pauză de masă, lumea mănâncă fructe, mâncare de stradă. O țigărică, un ceiuț.